Dragostea îți cere să fii alături de ființa iubită. Când iubești, lucrurile capătă un sens și mai adânc. Dragostea este fără definiții. Iubește și nu întreba prea multe. Doar iubește. N-ai trăit dacă n-ai iubit. Înțeleptul este înțelept pentru că iubește. Nebunul e nebun pentru că el crede că poate înțelege dragostea. Dragostea nu e un obicei, un angajament sau o datorie. Dragostea există pur și simplu, fără definiții. Iubește și nu spune prea multe întrebări. Doar iubește. Dragostea este o ființă sălbatică. Când încercăm să o ținem în frâu, ne distruge. Când încercăm să o închidem, ne înrobește. Când încercăm să o înțelegem, ne tulbură. Omul distruge ce iubește el mai mult. A iubi înseamnă a pierde controlul. Dragostea rămâne, doar oamenii se schimbă. Cine vrea să admire curcubeul, trebuie să iubească și ploaia. Cel mai mare cel al vieții este să iubim, restul e tăcere. A iubi înseamnă a transforma sclavia în libertate. Dragostea este o boală de care nimeni nu vrea să scape. Cine a fost contaminat de ea nu vrea să se facă bine și cine suferă nu vrea să fie vindecat. Uneori, viața îi desparte pe doi oameni doar pentru ca ei să înțeleagă cât de important sunt unul pentru celălalt. Te iubesc pentru că știu că întregul univers s-a străduit să mă ajute să te găsesc. Dragostea este primul lucru capabil să schimbe total viața unei persoane de la o clipă la alta. Războinicul luptă uneori cu cei pe care îi iubește. Întâlnirile importante sunt plănuite de suflete cu mult înainte ca trupurile să se întâlnească. Dacă iubești pentru un motiv anume, ești frumos, deștept, bun. Dragostea devine comercială. Te iubesc pentru că te iubesc.